un nou episod din Fall Guys. Asta e cea mai mare copia de Fall Guys-ului. Uitați, Brawl PS-ul ca în Brawl Stars, da, primesc skin-uri. Iau skin-ul ăsta și mai am altele, uitați, astea sunt skin-urile mele. Așa. Și hai să dăm play. Poți să te joci acolo dacă dai pe parte, te joci cu prieteni. Așa. Nu la stele, nu la stele, nu la stele. A, bun, că ia să vedeți că eu pot să fac o schemă tare. O schemă tare și o figură tare. Deci, ia, care e bună. Așa. Cum naiba ajung acolo? Ce crede că e Fall Guys? Se pune că eu ajunsesem primul. Your 15 hours of footage are beautiful. Too bad no one's gonna watch them. Connect with an... La naiba. Se vede că ai voie că te enervează. Așa. Eu sunt de harta aia de nou. Și niciuna care. Te rog unul care nu jucă că la alea care tot asta are boală pe mine. Uitați cât suntem. Cum n-ai păi e... Hai mă de naiba. Lasă la mine! La naiba. Aici vor mulți să... Nu! Ce nu am? Oamenii au ceva cu mine. Da, mereu când mă joc harta asta îmi pățesc așa. Așa. Astea mă împing, uite-mă cum pic. Am picat. Animateira. La. Așa. Cred că asta e bună. Nu prea. O partea asta, pac. Nu merge, bă, n-a mers. Pac. Ce aș vrea să mă calific? Am câștigat decât odată. Am calificat de nu știu câte ori și am câștigat doar odată. Uite, voi credeți că e simplu, da? Uite, da? Credeți că e simplu. Uite, uitați cum pic. Nu! Mereu mi se întâmplă așa. Ce faci, băi, borovața, bă? Ui! Fall Guys. Ai, mă. Ui! Gata, m-am calificat. Bun! M-am calificat. Ia, pun părul pe ăsta că câștigă ea. Va nu pun păr. Nu pot să nu. Pe oricum, mai pierdut pe. Uite-mă că nu un pic sunt avinonă. Așa. Ce hartă ne pică acum, te rog să fie la serie.
Și în niciun caz Bustea nu. Nu. Bun, cea mai ușoară hartă. Yes. Eu, hop. Nu mă lovește. Aici. Cea mai ușoară în hartă. Trebuie să am grijă că nu se califică decât 8. 8 se califică. Și vreau și eu să mă calific. Nu. În modul ăsta nu se calific. Mă calific. Da. M-am calificat. M-am calificat. Ce hartă se oprește. Ce hartă se oprește. La ce hartă se oprește. No. Orice, dar nu harta asta, bă, fac. Nu o să mă calific în modul ăsta în viața mea. Uite ăsta, îmi pare că... Bă, da, mă calific singur. Nu. Nu mă calific. Ia să vedeți. Bă, da. Ba nu. Hai mă, doar atinge ăsta. Ia să vezi cum mă calific. Pierd. Da. Bă, da, era pe cale să câștig. Bă, ce credeam că eu am câștigat, bă. De naibii. Filmează? Bun, filmează. Așa. Nu vreau de Se vede că e Fall Guys. Da? Se vede. Deci se vede că e Fall Guys ăsta. Uitați-vă la caracterul meu. Ascultați muzica. E Fall Guys. De fapt nu știu dacă ăsta e Fall Guys. Să-mi spuneți dacă vreți filmări cu Brawl Stars cu hack, așa că na. Mama, nu. Da. Amiga mea, mereu e greu. Deci că n-am făcut de crescut în anii. Mereu fac scandel. Scandalul. Mă calific. Stau acolo că stau bine și nu stau pe mărăcine. Stau acolo că stau bine și nu stau pe mărăcine. Cincean cu ăla bem. Let's go. A fost cu accentul ăsta super extrem de așa că sper să-mi dea la serie, că e cea mai ușoară hartă. Nu știu de ce adăugător. De ce harta asta? Că uitați-vă la alea cum se clatină și extrem de... Nu știu ce să voi fi. Se califică. Bine. Deja un calificat. Bun.
Dați-vă din calea mea că sunt adult. Bă, nu te cred! De data asta n-am mai putut să mă salvez. Bă, era pe cale să câștig. Bă, se vede că e Fall Guys. Bă, cum naiba? Bă, cum naiba, uite la ăștia. Stai acolo că stai bine și nu știu mai recine. Da, mă, de naibii. Ia să vedem cum câștigă doar nu. Să văd ce spărat sunt. Mamă, dacă dădea harta asta, bă, acolo. Era cel mai fericit din viață. Bine! Ce-am dat harta aia? Îmi pare pot să fac pierde. Da, pierde. Câștigă ăla cu șapcă. Păi se vede că ăștia au mai jucat. Bă, uite de la ei. Câștigă Panda. Hai că nu urmăresc pe Panda. Ăsta lângă Rorbi, îl iubesc. Hai mă, dar unde-i Panda? A, uite. Haide, Panda! Haide, Panda! Haide, Panda! Haide! Haide, Panda! Stai acolo, că stai bine și nu stai pe mărăcine. Stai acolo. Bă, ia uite-l mă pe Rorbi. A picat Rorbi! A picat Rorbi! Se vede că e foarte bine. Joacă Rorbi. Stau lângă Rorbi, îl iubesc. Băi, nu știu ce e la mine. Apropo, da, să știți că seara sunt cu Venica cu live. Dumnezeu, cu Rorbi. Că zicea... Mai știți când zicea... Hai silent. Stau lângă Rorbi, îl iubesc. Îl iubesc. Da, bă, v-ați văzut, maybe. Sună telefonul, să scrieți voi în comentarii. Nu știu să spun comentarii. Da, m-am ascultat și am zis odată când era și mama e de față și m-am cam dus naibii. Now we can check out the different outfits that I have. Deci, These are like different weapons. filmez Like this. deja de 12 minute, nu știu de ce n-am câștigat nicio hartă. Dacă am adus cu acest episod, ne vedem data viitoare. Pasă, mai scrieți în comentarii dacă vreți să mai postez pe canalul meu de gaming, ziceți.